Suntem la Dridul Znagov, aici prezente oficialitățile locale reprezentate de domnul primar, pe care l-am văzut și cu ceva timp mai devreme, domnul părintele Bogdan, un preot care de fiecare dată când am venit aici i-am citit privirea că această comunitate are multe de spus și ca de fiecare dată ne-a dat răspuns tuturor întrebărilor. O să avem o scurtă discuție cu dânsul. Dar până începe evenimentul pe care l-am anunțat, e în aer liber, observați, în fața unei minuni arhitecturale veche de 270 și 260 de ani. 1772. Părintele intră imediat în rol și înainte de a-l urmări o să-l rog pe părintele să ne spună câteva, cuvinte sau câteva mărturisiri legate de subiectul Bisericuța de Lemn. Bună seara și bine ați venit! Hristos a înălțat! Ne bucurăm să vă avem în mijlocul nostru, ne bucurăm că domnul primar a venit în mijlocul nostru. L-ați convertit dumneavoastră? Nu. Dânsul are toată dragostea față de noi și întotdeauna a răspuns solicitărilor noastre. Și chiar îi mulțumim pe această cale că este alături de noi, de biserică, de comunitatea din Dridul Znagov și din întreaga comună, sprijinându-ne cu ce poate dânsul să ne sprijine și de fiecare dată ne ajută. Legat de subiectul zilei, este un moment artistic și cultural care are legătură cu sărbătoarea zilei de astăzi, a Înălțării Domnului, și cu sărbătoarea zilei eroilor neamului românesc. De aceea am și ales ca și locație de desfășurare a acestui moment bisericuța aceasta de lemn, reprezentativă pentru sătucul nostru, pentru comuna noastră, și aș putea spune chiar pentru această zona Bărăganului, pentru că este unicat în zona Bărăganului, fiind din lemn și având și o vechime destul de mare, fiind pe aceste meleaguri ctitorită de capitanul Neagu din armata lui Alexandru Ipsilanti în anii 1772-1774. Și fiind într-un fel un liant de legătură. De ani, nu? Da. Și fiind un liant de legătură între trecut și prezent. Și mai ales că astăzi îi serbăm pe înaintașii noștri care și-au dat viața pentru apărarea patriei, întregirea neamului. Aceasta are o semnificație aparte și de aceea am ales ca moment, deși nu avem tot ceea ce ne trebuie aici la bisericuță din punct de vedere al sonorizării, însă afectiv este cel mai bun loc. Poate ne spuneți câteva cuvinte despre istoricul ei sau, faptul că la un moment dat, undeva într-o altă locație, satul s-a mutat, a venit aici. Bisericuța a fost ctitorită de capitanul Neagu, care l-am menționat mai devreme, pe un tăpșan unde este lacul, acum acumularea Dridu, iar în anul 1979, în 1980, când s-a luat hotărârea aceasta de a luat cărămida de aici, acumularea Dridu, bisericuța a fost mutată pe actuala locație, unde oamenii în 1947-1950 chiar turnaseră o fundație pentru o biserică de cărămidă. Și cărămida a fost luată pentru a fi construit Căminul Cultural de la Dridu. Da. Însă toate aceste lucruri, să știți că au fost în rânduiala lui Dumnezeu. Chiar dacă noi și locuitorii satului de atunci s-au supărat și cu siguranță erau supărați. A fost o constrângere, de fapt, o impietate. Însă, dacă ar fi fost construită biserica la acel moment, nu mai era mutată de către comuniști bisericuța de lemn.
Nu se mai Am găsit în documentele de atunci că s-au cheltuit vreo 130.000 de lei la acea vreme pentru transferul bisericuții aici. Probabil pe tălpi. Nu, demontată, bucată cu bucată și montată aici. Chiar se cunosc pe bârne încă urmele ștanțării, ce număr are bârna respectivă, unde trebuie pusă. Și atunci nu s-ar mai fi mutat biserica. Iar când a rânduit Dumnezeu să fie construită o nouă biserică de cărămidă, împlinind astfel dorința oamenilor de atâția ani, iată că s-a construit și biserica de cărămidă. De undeva de acolo de și sus, cineva prin oameni Dumnezeu a făcut minuni, atât prin titorul care a adus această bisericuță de lemn și titorii care au contribuit la ridicarea bisericii. Parcă o evanghelie din acele timpuri mai există aici? Era, dar nu mai e. Era, dar a dispărut. Nu știm ce s-a întâmplat. Aici așa am găsit și eu în scrieri, da. Probabil, cred că trebuie să ne oprim. Oamenii au venit aici pentru evenimentul cultural și așteaptă acolo nerăbdător one man show. Da, omul orchestră. Mulțumim lui Florin Nan, actorul Florin Nan, că vine cu dragoste și vrea să împărtășească aceste momente artistice în satul lui natal și sperăm să facem ca o mică tradiție în acest sat și măcar de 2-3 ori pe an să avem aceste momente pentru oameni și să se învețe și oamenii să vină în număr mai mare la aceste momente, mai ales că dacă nu mergem și la teatru, măcar să aducem teatru la dânsi. Să-l lăsăm să facă ceea ce spune astăzi, canonul pe care l-ați dat, mulțumim actorului și să-l urmărim cu atenție pe actorul Florin Nan, care ne onorează până la urmă și impulsie mândră să aibă un asemenea personaj. Iar comunitatea, ce să mai spun, să ne bucurăm împreună de acest eveniment. Am zis să începem momentul artistic, mai ales că suntem în casa lui Dumnezeu, cu o scurtă rugăciune și după aceea îl lăsăm pe Florin să-și facă rolul lui. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vă spun din nou, Hristos a înălțat. Vă mulțumesc că ați venit. Bine ați venit, dragi români, și se pare că mai vin niște români. Poftiți, poftiți, vă așteptăm cu drag. Condițiile tehnice astea fiind pe care vi le-am prezentat mai devreme, voi încerca să vorbesc cu tonalitatea asta, cu intensitatea asta vocală, să mă auziți, poate chiar și mai încet, ca să reziste vocea. Doamne ajută să am putere în voce. O vom transforma așa într-un fel de șezătoare. Mai sunt scaune pe aici. Și până vine Marius, care s-a dus să caute un cablu, sperăm între timp să rezolvăm și partea cu sunetul. Între timp oamenii se așează. Domnul primar probabil va sta în picioare pe tot parcursul. Să știți că durează aproape 2 ore. Are foarte mare rezistență. Cine n-a fost astăzi, vi-l spun, a stat vreo 2 ore în soare lângă jandarmi, nu s-a mișcat. Eu am crezut că face parte din grupul statuar. Zic, o fi adevărat? Zic, o fi cel adevărat sau l-au făcut din... Da? Sper ca dumneavoastră la televizor să mă auziți. Vine și Marius ușor și după cum vine de încet, n-a găsit nimic.
Da, și așa cum v-am spus și în anunțurile de la televizor și fiecărui om în parte cu care ne-am întâlnit, vreau să vă propun o călătorie în istoria noastră bimilenară, pentru că este Ziua Eroilor, Înălțarea Domnului și Ziua Eroilor. Să nu vă speriați, nu va dura cât istoria noastră de 2000 de ani, dar așa cum un pic bănuiesc, vreo 2 ore o să dureze. N-am ținut niciodată programul ăsta întreg, mereu l-am ținut pe secvențe, pe bucăți. Dar acum lipit să vedem cât o să dureze. Cine se plictisește în istorie să-mi spună, facem pauză și revenim în concret, vreo 5 minute, ne întoarcem. Dar ca să vă surprind de la început, vreau să ne întoarcem cu mai mult de 2000 de ani în urmă, pe vremea când pământul afânat abia ieșise din apele potopului, iar lutul, ca un țipar, păstrase în el sărutul picioarelor de înger. Înflorise pe zare curcubeul și, ca-n vise, strălumina înspre răsărit ținutul. Câmpia și întinsese așternutul, iar floarea nouă în ramuri alb mijise. Și spre pământul umed, afânat, Arhanghelul a fost trimis în zbor, să afle mândru loc și nepătat, menit din veci, să fie în viitor grădină îngrijită strat cu strat, în cinstea împărătesei tuturor. Porni Arhanghelul, cu aripi mari trecând plutea, umbrea pământul ca un nor și zile lungi l-a plutit ușor, cu fulgerări de alb mărgăritar. Și către 4 zări, încet și rar, a fâlfâit din aripi ca un dor. Părea pe cer un strălucit cocor, spărgând cu ciocanul marea de cleștar. Cu zborul lui pământul ocolita, dar dintr-o dată s-a oprit. Clipita a fost mai lungă ca o veșnicie, când îngerul cu aripi mari umbri pământul cel ales dintre 1000, grădina Maicii Domnului să fie. Arhanghelul, cu ochiul luminos, s-a oprit atunci să poposească, să odihnească și a sărutat câmpia românească cu razele din ochiul lui focos. Apoi încet, din mâlul ud și gros, ca un copil în joaca lui cerească, începe văi și munți să plămădească. Cu palma netezește câmpul jos, cu degetele dealuri plămădește și apelor ocalele croiește, apoi ca un copil o ia din loc. Și în urmă-i mândră țară crește, cu bun miros de crin și busuioc. Așa a fost al îngerului joc. Și având... Mulțumesc frumos! Sper că se aud aplauzele, nu? Și la televizor. Și pentru că avem în imagine cum s-a creat pământul țării noastre, putem spune că avem o țară unde au stăpânit odată vitejii daci bărbați nemuritori și unde stau de veacuri la oaltă izvoare văi și munți cu fruntea în zări. Având în minte, deci, această imagine frumoasă, locuitorii acestor meleaguri, tracii, aveau și ei sufletele la fel de frumoase ca și locurile unde își duceau viața.
Și chiar dacă nu primiseră încă învățătura dumnezeiască, totuși conștiința le spunea că există un singur creator, iar în ritualurile lor religioase încercau să păstreze o legătură cu cerul. Și mergem mai departe, prin vreme, în timpul regatului marelui rege Burebista, cel care a reușit unirea triburilor getodace într-un singur regat puternic, și îl întâlnim pe preotul lui Zamolxe, pe bătrânul Deceneu, care, simțindu-și sfârșitul aproape, vedem cum coboară către vale bătrânul Deceneu. Pe umerii lui saltă în mers cojocul greu. De-un veac își duce traiul pe culme între cetini. Îi ling piciorul urșii și vulturii-s prieteni. Citește în firul ierbii și în cerul plin de stele tot viitorul țării, cuprins în taine grele. Coboară încet bătrânul mag, privind în depărtare al stâncilor și rag, cu vârfurile ninse de nea către nămiezi, și-n vale sniși de floare toți merii din livezi. Privește lung bătrânul, prelung, spre țara dacă, și genele cărunte pe ochii clari se pleacă, privind la munți, la șesuri, cu vechile poteci, adoarme lin bătrânul în somnul cel de veci. Și vreau să vă spun că eu, având în minte această imagine a Daciei Felix, în timpul meu liber, și vă spun că am foarte mult timp liber, mă duc ades cu gândul prin veacuri înapoi, ca să înțeleg istoria acestui neam de soi. Hei, aici la noi, pe acest pământ, oameni buni au fost, oameni buni mai sunt. Mulțumesc frumos pentru chiar dacă nu, așa cum am spus, chiar dacă nu primiseră încă adevărul dumnezeiesc, totuși divinitatea sădise în sufletele strămoșilor noștri daci tăria sufletească de a sta neclintiți în fața pericolelor venite din afară. Și mergând mai departe prin istorie, îl întâlnim, poftiți la spectacol, îl întâlnim pe marele rege Decebal, fiul lui Scorilo, cel care, văzând, simțind pericolul venit din afară, din partea Imperiului Roman, iese în fața supușilor lui și le insuflă în bărbăție sufletească zicând: viața asta e bun pierdut când nu o trăiești cum ai fi vrut. Și acum ar vrea un neam călău să arunce jug în gâtul tău? E rău destul că ne-am născut. Mai vrem și al doilea rău? Din zei de-am fi scoborători, cu o moarte toți suntem datori. Tot una e dacă ai murit flăcău ori moș îngârbovit, dar nu-i tot una leu să mori ori câine înlănțuit. Cei ce se luptă murmurând, de s-ar lupta și în primul rând, ei tot atât de buni ne par, ca oricare lași fugar. Murmurul azi ca oricând e plânset în zadar. Iar a tăcea și lașii știu, toți morții tac,
Dar cine viu să râdă, bunii râd și cad. Să râdem, dar viteaz răsad. Să fii un hohotit și un chiu din ceruri până în iad. Dar curge sângele pârău, nebiruite brațul tău când morți în față nu întresari. Și însuși un zeu îl spari când râzi de ce se tem mai rău dușmanii tăi cei tari. Ei sunt romani. Și? Ce mai sunt? Nu ei. Și de-ar veni cel sfânt Zamolxe cu un întreg popor de zei, i-am întrebat ce vor. Și nu le-am dat nici lor pământ, că ei au cerul lor. Și acum, bărbați, un fier și un scut, e rău destul că ne-am născut. Dar cu e frică de război, e liber de a pleca înapoi. Iar cine-i vânzător vândut să iasă dintre noi. Eu nu mai am nimic de spus. Voi brațele jurând le-a spus pe scut, puterea este în voi și în zei. Dar vă gândiți, eroi, că zeii sunt departe, sus, dușmanii lângă noi. Și mai departe, același fir al cântecului de mai devreme spune: și tot ce curge în noi, iubire sau durere, de la străbun ne vine și ce-i străbun nu piere. Hei, aici la noi, pe acest pământ, oameni buni au fost, oameni buni mai sunt. Aplaudați, până iau gură de apă. I s-a făcut setelul Decebal. De apă, SMP. Da. Și chiar dacă Imperiul Roman a reușit să câștige război împotriva dacilor, totuși existau anumite zone unde năvălitorii nu reușiseră să pătrundă și unde cei rămași în viață se retrăseseră, formând acele comunități cunoscute până în zilele noastre ca purtând numele de dacii liberi. Și acești oameni neînfrânți, când își aduceau aminte de marele lor rege Decebal, cel care a preferat să-și ia singur viața decât să ajungă mâinile romanilor, povesteau întâmplări din acel cumplit război și spuneau: când Decebal craiul ne trimise în codrul străvechi la iernat, din trunchiuri de brazi și din Tisă o mândră cetate am durat. Stătea pe stânci de granit, stătea cetățuia Semeț de cetele noastre păzite, cu roiuri de repe săgeți. Zadarnic izbiră romanii în zidul de lemn cu berbeci, fugiră cu urlet dușmanii și mulți adormiră pe veci. Am stat sub infornița tare, cu inimi fierbând sub zăpezi, când iată, solie călare, pe crestele dinspre nămiezi, porunci de la craiul ne aduse aici a noi să nu mai luptăm. Cu armele în țărână depuse, cetatea de lemn s-o predăm. Spunea în solie că țara e toată sub sânge și bici. Cuprinsul iau jaful și para și cad luptătorii voinici. Niciunul nu spuse nimica, doar tainic făcurăm un semn, iar solul abia de plecară ardea cetățuia de lemn, a ars 10 zile încheiate, cumplita vâltoare de foc. Iar azi, din cumplita, din măreața cetate, doar stânca rămase pe loc. O grindă mai arde cu pară, în flacăra ei voi sări, din rug înviind către țară, în veci eu slobod voi trăi. Și acești oameni neînfrânți, ducându-și mai departe tradițiile muncilor, dar și libertatea sufletească după care tângeau, privind cerul spre care vroiau să se înalțe, spuneau: noaptea pe munți e înaltă
și cerul spuzit e de stele. Stau lângă foc în poiană și în jurul dorm oile mele. Fluierul meu a tăcut, căci e ceasul de pace deplină, când căprioara coboară la apa izvorului lină, când și cocoșul de munte vestește miezul nopții înstelate, când și berbecul de aur se avântă în pășuni luminate. Mândra poiană de sus e plină cu oi lucitoare, singur Zamolxis le paște. Și în râul cu ape învâltoare îl adapă doar noaptea, ca nimeni să nu-i le vadă. Leul năprasnic și ursul zadarnic doresc după pradă. Slobot ca steaua pe cer, rătăcesc eu din creastă în creastă, oile să mi le pasc liniștite sub pășunea albastră. Mândra pășune de sus se întinde pe patria dacă, marginea albă de cer pe câmpia rodită se pleacă. Stau lângă foc în poiană și în jurul dorm oile mele. Sus, în pășunea cea vânătă, pasc acum turme de stele. Și încheind acest tablou, zic eu frumos, al vechii Dacii, spunem în continuare: e timpul să înțelegem istoria de mâine, e timpul să înțelegem că pâinea naște pâine. Hei, aici la noi, pe acest pământ, oameni buni au fost, oameni buni mai sunt. Două mașini au ieșit din istorie. Probabil că li s-a făcut sete, probabil. S-a văzut că s-au dus să caute un microfon și o boxă, sunt sigur. Nu că se aude și așa. Se aude, nu? Acolo, da. Dar și aici e foarte important. Da. Tulburările istoriei, pe lângă dramele din viețile oamenilor, a făcut ca din sămânța poporului dac să se nască tânărul popor român. Cel care la naștere a primit darul venit din răsăritul luminat de soarele Hristos, darul credinței creștine. Prin propovăduirea Sfântului Apostol Andrei, primul chemat dintre ucenicii Domnului. Și mergând mai departe prin negura istoriei, ajungând în zona Ardealului de astăzi, pe vremea cnezatelor și a voivodatelor, pe când românii erau conduși de Gelu, Glad și Menumorut, îl întâlnim pe primul dintre ei în toiul luptelor cu năvălitorii. Și vedem cum Răzleț, din oștirea bătută, fugind pe câmpia tăcută, căzut de pe cal de durere, pe marginea apei și piere. Din rană și-ar smulge săgeata și n-are putere. Pierduta și oaste și țară. Să rămână. Mulțumesc. Credeam că a spus vreun bacșiș aici ceva. Să rămână. Pierduta și oaste și țară. E noapte în văzduhuri și rară e zbaterea apei când valul atinge cu aripa malul. Iar gelul, prin noapte stând singur, vorbește cu calul. Ah, murgule, jalea mă curmă, mă lupt cu durerea din urmă, căci ranele îmi sapă mormântul. Degeaba
împrăști tu vântul din coamă. Piciorul tău scurmă degeaba pământul. Mă chem cu nechezuri păgâne și parcă-mi zici, vino, stăpâne, vezi, picură ranele tale. E noapte și neguri se înalță din zare, iar ziua de mâine ne ajunge pe cale. 3 suliți, făcut-o și-au strungă prin mine și nu mai simt brațul și brâul. Tu-ți rupi cu picioarele frâul, las murgule, lasă să ne ajungă pe aici pustiul. De acum, cât va cuprinde mantaua, deasupra mi-o întinde și în urmă, cu picioarele îmi sapă mormântul pe margini de apă și în urmă cu dinții mă prinde și aruncă-mă în groapă. Jelească-mă apele cernii, să-mi bubuie crivățul iernii ca în taberi al cailor tropot, iar veșnicul apelor șopot să-mi fie ca în ceasul vecernii o rugă de clopot. Și poate veni va o vreme când munții vor geme, vor fierbe, vor geme mamele în praguri, când bărbații vor trece în șiraguri, iar buciul în sunava să încheie pe tine sub steaguri, iar tu, de-i trăi frățioare, să înveți luptători în picioare, atunci când sosit va fi ceasul, pe aici abateți tu glasul, nechează-mi, și atunci eu din groapă cunoașteți voi glasul. Și armat voi ieși eu afară și vesel vom trece noi iarăși prin săbii și foc înainte, să ție potrivnicii în minte că-i vii, că-s vii când e vorba de țară și morți în morminte. El zice și mâna și-o strânge pe pieptul cel umed de sânge, iar calul stă singur de pază lui gelul și trist el așează la pieptul stăpânului capul și astfel veghează. Iar apa la maluri se frânge și cade pe spate și plânge. Cu fierul potcoavei tu-mi sapă mormântul pe margini de apă și în urmă cu dinții mă prinde și aruncă-mă în groapă. Și având în fața ochilor sufletești tabloul Marelui Gelu, putem spune că, așa cum am spus și astăzi în centru, la Troiță, că avem troițe sfinte, altare și icoane, și candele ard cu mii de pâlpâiri, și avem atâtea lacrimi și prigoane, că ne e plin pământul de martiri. Și mergând, trecând munții în sud, în actuala țară Muntenie, îl întâlnim pe primul întemeietor de țară, pe Basarab I. Și vedem cum focul spiritului arde în vatra țării românești. Iar Basarab veghează de la curțile domnești. Și cu bună echipzuială și cu mare îndrăznire, ocinile le păzește și a norodului dospire. Dar într-o zi, regele ungur, Carol Robert, rău vecin, își întinse către dânsul voia ca un mărăcin. Și din inimă trufașă, punând vorbe de mânie, îi ceru lui Basarab libertatea prin solie. Din puterea mea de rege și a providenței vin, tu, fiu al lui Tihomir, ca vasal să mi te închini și să aduci tributul în aur din avutul de creștin, iar noi te vom numi voievodul transalpin. Basarab, zâmbind amar la această cutezare, spuse solului ungar, în grai, fără învârtoșare: mulți veniră în poarta noastră, tot nesățioși ca voi, căzând sub strămoșii mei, Seneslau și Litovoi.
Iar azi, hain, îmi cereți. Adevărat s-a înălțat. Iar azi, hain, îmi cereți legea să-mi nesocotesc și să închin obștile noastre unui rege unguresc? Duceți dar vorba noastră ca prieteni și vecini, însă țara către nimeni niciodată nu o închin. Carol urlă cu mânie în palatul strălucit la auzul îndrăznelii de a fi, nu mai știu cum, oricum era un nenorocit, ca să rimeze. Da. Da. Și în grabă pregătiră oaste mare, înzestrată, cu cai grași, cu cai focoși și în platoșe împăcată, cu coifuri strălucitoare, săbii bine ascuțite, cu sulițe lungi și arcuri cu săgețile oțelite, spre a țării pedepsire și înrobire sub regat, cu păstorul nesupus, tocmai ca un apostat. Iar în luna lui răpciune, oștile lui Carol vin să lovească prin Banat în cetatea Severin. Și Oltenia s-o treacă până în Argeșul domnesc, unde și avea Basarab sălașul cel muntenesc. Vodă stă și chipzuiește și cu mintea cumpănește, apoi solul cel de pace către rege îl pornește, cu aur și cu arginți, tot voind al domoli, și de grele încercări țara aș o izbăvi. Însă regele, lovit ca de patima mâniei, nu mai mult decât nimic cântărea darul soliei față de gândul proptit în răzbunarea ce nebună față de cel care a încercat ca să nu îi se supună. Vodă, tot văzând că nu e chip pe dușman al înturna, voievodul porunciră buciumelor a suna. Da, era bine dacă aveam un microfon, că făceam și buciumele. Holdelor să puie foc, casele să părăsească și în fața celor vrășmași fântânile să o trăvească. Prea semeț și încrezător că nu va fi biruit, regele până la Argeș în cetate s-a suit și mergând cu a lui oștire în armuri și pe cai mulți, într-un loc necunoscut, o posadă între munți, din piscuri, din vârf de brad, potop începu să cadă, stânci, bușteni, roi de săgeți și bolovani în cascadă. Pentru rege și ai săi care nici n-ar fi gândit, ca peștii zbătând în mreajă își aflau al lor sfârșit. Și-au murit tineri, bătrâni, nobili fără osebire și mulțime de soldați de nu încăpea socotire. Din cumplita prăpădirea oștirii ungurești, Carol abia mai scăpară, schimbând hainele regești și cu multe vieți aflară din această bătălie că ani mulți va trage cazne ungurească semeție. Basarab, izbăvitorul, după voile cerești, bătu și în pământ țărușul vetrei țării românești. Și cu vrednică aitărie și credință bunăoară, în veac ne lăsară nouă să știm a păzi o țară. Da, sigur. Unde vrei? Așa. Am văzut aici. Acolo, foarte bine. Sau la o încheietură undeva. Perfect. Sau stai tu în spate cu el așa. Uite, în cui, da. Așa, perfect. Perfect, comun Adridu, super. Și rămânem tot aici în sudul țării, unde îl întâlnim pe unul dintre urmașii marelui Basarab I, pe foarte cunoscutul Mircea cel Bătrân.
domnea pe tronul țării românești în perioada când, cu toții știm foarte bine, dinspre pustiurile Asiei se înălțase un nor de pustiire, un nor de urăciune, condus de Baiazid Fulgerul, care urmărea să cucerească țările române pentru a-și deschide drum către inima Europei. Și înturbarea lui ajunge pe malul sudic al Dunării. Sunt sigur că veți cunoaște, veți ști cu toții versurile. Vedem cum la un țărm, la un semn, un țărm de altul, legând vas de vas, se leagă și în sunet de fanfare trece oastea lui întreagă. Ieniceri, copii de suflet al lui Allah și spahii, adevărat am înviat, vin de întunecă pământul la rovine în câmpii. Răspândindu-se în roiuri, întind corturile mari. Numai în zarea depărtată sună codrul de stejari. Iată vin un sol de pace cu năframă în vârf de băț. Baiazid, privind la dânsul, îl întreabă cu dispreț. Ce vrei tu? Noi? Și de n-o fi cu bănat, Domnul nostru ar vrea să vadă pe măritul împărat. La un semn deschisă-i calea, se apropie de cort un bătrân simplu, după vorbă, după pon. Tu ești Mircea? Da, împărate. Am venit să mi te închin, să nu schimba ta coroană într-o ramură de spini. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit, cât suntem încă pe pace, eu zic. Despre partea închinării însă, Doamne, să ne ierți. Dar acum vei vrea cu oaste și război ca să ne cerți? Sau vei vrea să faci întoarsă de pe acum a ta cale, să ne dai un semn și nouă de mila măriei tale? D-o fi una, d-o fi alta, ce e scris și pentru noi? Bucuroși luăm duce toate, de pace, de război. Cum? Când lumea mi-e deschisă a privi, gândești că pot ca întreg aliotmanul să se împiedice de-un ciot? O, tu nici visezi, bătrâne, câți în care mi s-au pus. Toată floarea cea vestită a întregului a pus, tot ce stă în umbra crucii, împărat și rest se adună să dea piept cu uraganul. Ridicat de semilună, s-a îmbrăcat în zale lucii cavalerii de la Malta, papa cu a lui 3 coroane, puse una peste alta, fulgerele adunate contra fulgerului care, în turbare furtunoasă, a cuprins pământ și mare. Nu a avut decât cu ochiul, ori cu mâna semna face și apusul și împinse toate neamurile încoace. Pentru a crucii biruință se mișcară râuri, ori din codri răscolite, ori stârnite din pustiuri, înnegrind tot orizontul cu al lor 10.000 de scuturi. Eu știu, așa. Se mișca îngrozitoare marea de lor corăbi. În fine, la Nicopole, văzut-ai câte tabere s-au strâns ca să stea înainte ca și zidul neînvins? Când văzui a lor mulțime, câtă frunză, câtă iarbă, cu o ură neîmpăcată mi-am șoptit atunci în barbă. Am jurat ca peste dânsi să trec falnic, fără păs, din pristolul de la Roma să dau calul lui ovăz. Și de crunt am vigelitul te aper cu un toiag și purtat de biruință să-mi împiedic de un moșneag. De un moșneag. Da, împărate. Căci moșneagul ce privești nu e om de rând. El este Domnul țării românești. Eu nu ți-aș dori vreodată să ajungi să ne cunoști. Nici ca Dunărea să înnece spumegând a tale oști. După vremuri mulți veniră, începând cu acel oaspece din vechi se pomenește, cu Dariu, a lui Staspe. Mulți durară după vremuri peste Dunăre vreun pod, de-au trecut cu spaima lumii și mulțime de norod. Împărați pe care lumea nu putea să-i mai încapă, au venit și în țara noastră și au cerut pământ și apă. Și nu voi ca să mă laud, nici nu voi să te înspăimânt. Cum veniră, se făcură toți o apă și un pământ. Te fălești că înainte-ți răsturnat ai val, vârteji, oștile leite în zale de împărați și de viteji. Tu te lauzi că apusul înainte ți s-a pus, ce-i mâna pe ei nu luptă, ce-au voit acel apus.
Laurii voiau să smulgă de pe fruntea ta de fier, a credinței biruințe cătea orice cavaler. Eu îmi apăr sărăcia și nevoile și neamul și de aceea țara asta, râul, ramul, mi-e prieten numai mie, iar ție dușman ți este. Dușmănit vei fi de toate, fără a prinde chiar de veste. Nu avem oști, dar iubirea de moșie e un zid care nu se înfiotrează de-a ta faimă, Baiazid. Și abia plecă bătrânul, ce mai freamăt, ce mai zbucium, codrul clocotit de vuiet și de arme și de bucium, iar la poala lui cea verde mii de capete pletoase, mii de coifuri lucitoare ies din umbra întunecoasă, călăreții împlu câmpul și roiesc după un semn și în caii lor sălbatici bat cu scările de lemn, pe copite iau în fugă fața negrului pământ, lănci scânteie lungi în soare, arcul se întind în vânt și ca nouri de aramă și ca ropotul de grindeni, orizontul întunecându-l vin săgeți de pretutindeni, vâjâind ca vijelia și ca plesnetul de ploaie, urlă câmpul și de strigăt și de strigă de bătaie, în zadar striga împăratul ca și leul în turbare, umbra morții se întinde tot mai mare și mai mare, în zadar flamura verde o ridică înspre oastre, că-și cuprinsă de pire și din față și în coaste, că se clatină rărite și lungi de bătălie, cad asabii ca și pâlcuri risipite pe câmpie, în genunchi cădeau pedeștri, colo cai se răstoarnă, cad săgețile în valuri care șuieră se toarnă și lovind în față, în spate, ca și crivesul și gerul, pe pământul lor li se pare că se năruie tot cerul. Mircea însuși, mâna în luptă vijelia îngrozitoare care vine, calcă totul în picioare, durduind soseau călării ca un zid înalt de suliți, pe între cetele păgâne trec rupându-și large uliți, risipite se împrăștea dușmanilor și raguri și gonind biruitoare tot veneau a țării steaguri ca potop ce prăpădește, ca o mare turburată peste un ceas. Păgânătatea e ca pleava vânturată, acea grindin oțelită înspre Dunăre o mână, iar în urma ei se întinde falnic armia română. Referitor la poezia asta și la marele nostru domnitor Mircea cel Bătrân, unul dintre elevii care dau examen de bacalaureat a spus o perlă care spune așa: Mircea cel Mare, care mai înainte a fost bătrân, stă la un discurs cu Baiazid, iar acesta îl primește cu o brăznicie și îl face cum îi vine la gură, ca o albie de porci. Iar când îl întreabă, trufașul sultan îl întreabă, tu ești Mircea? Voievodul român nu se pierde cu firea și răspunde la fix: da, împărate. și nu știu dacă același sau altul a zis: Mircea cel Mare, deși bătrân, îl pune la punct pe Baiazid cu câteva proverbe și zicători bine plasate. Dar Mircea cel Bătrân, încărcat de glorie și de multe fapte mărețe, pe care istoricii le știu, le pot spune mult mai bine decât mine, trece la cele veșnice și este înmormântat pe malul Oltului, la mănăstirea Cozia. Și peste veacuri, un poet român trecând pe acolo, ne-a povestit și nouă tabloul fantastic de la mormântul marelui voievod. Și spune așa: ale turnurilor umbre, peste unde stau culcate, către țărmul din potrivă se întind, se prelungesc, și ale valurilor mândre generații spumegate, zidul vechi al mănăstirii, încă au fost pe vremea aia, cred, și știu. Și ale valurilor mândre generații spumegate, zidul vechi al mănăstirii în cadență îl izbesc. Dintr-o peșteră, din râpă, noaptea iese, mă împresoară, de pe muche, de pe stâncă, chipuri negre se cobor, mușchiul zidului se mișcă, printre iarbă se strecoară o suflare care trece ca prin vine un fior. Este ceasul nălucirii. Un mormânt se dezvelește.
o fantomă încoronată din el iese. O zăresc. Iese. Vine către țărmuri. Stă. În preajma ei privește. Râul înapoi se trage, munții vârful își clătesc. Ascultați! Marea fantomă face semn. Dă o poruncă. Oștiri, taberi fără număr, împrejurul înviez. Glasul ei se întinde, crește, repetat din stâncă în stâncă, Transilvania laude, ungurii se înarmez. Oltule care ai fost martor vitejiilor trecute și puternici legioane pe a maluri ai privit. Virtuți mari, fapte cumplite, îți sunt ție cunoscute. Cine oar poate să fie omul care te-a îngrozit? Este el cum arată sabia lui și armura cavaler de al credinței sau al Tibrului stăpân? Traian, cinstea Romei ce se luptă cu natura, uriașii al Daciei? Sau e Mircea cel bătrân? Mircea, îmi răspunde dealul, Mircea. Oltul repetează, acest nume, acest sunet, valurile îl primesc. Unul altuia îl spune, Dunărea se înștiințează și ale ei spumate unde către mare îl pornesc. Sărutare, umbră veche, primește închinăciunea de la fiii României care tu ai cinstit. Noi venim mirarea noastră la mormânt a depune. Secolii care au ghițit veacuri, neamuri, al tău nume l-au hrănit. Râvna sfună obosită, îndelunga ta silință, până la adânci bătrânețe pe români îmbărbătași. Însă, vai, n-ai iertat soarta să încununi a ta dorință și al tău nume moștenire libertății să-l lași. Dar cu slabele-ți mișloace, faptele sunt de mirare. Pricina, nu rezultatul, laude ți-au câștigat. Întreprinderea a fost dreaptă, a fost nobilă și mare. De aceea al tău nume va fi scump și nepătat. În acel locaș de piatră, drum ce duce la vecie, unde tu te gândești, poate, la norodul ce ai iubit. Cât ai simțit plăcere când a lui Mihai, soție, a venit să-ți povestească fapte ce l-au strălucit. Noi citim faptele voastre cum privim vechea armură ce un uriaș odată în războaie l-a purtat. Greutatea ei ne apasă, trece slaba în măsură. Ne mirăm dacă așa oameni într-un adevăr au stat. Au trecut acele vremuri, vrem de fapte strălucite, însă triste și amare. Legi năravuri se îndulcesc. În gândire și în știință, națiile înfrățite, în iubire și în pace, drumul slavei îl găsesc. Căci războiul e bici groaznic, care moartea îl iubește, și ai lui sângerați dafini, națiile îl plătesc. E a cerului urgie, este foc ce mistuiește crângurile înflorite și pădurile ce-l hrănesc. Dar a nopții neagră mantă peste dealuri se lățește. La apus se adun norii, se întind ca un veșmânt. Peste unde și în tărie întunericul domnește. Tot e groază, umbra intră în mormânt. Lumea e în așteptare. Turnurile cele înalte, ca fantome de mari veacuri, pe eroii ei jelesc. Și ale valurilor mândre, generații spumegate, zidul vechi al mănăstirii în cadență îl izbesc. Grigore Alexandrescu. Nu? Am zis bine, nu? Grigore Alexandrescu. Și legat de asta, nu știu dacă același elev sau altul a spus, tot la bacalaureat, Mircea cel bătrân
când a murit, a fost îngropat la Cozia împreună cu umbra lui. Da. Și acum mergem mai departe și ajungem în acel secol publicitate. Tam, tararam, pam, pam. Vrei apă? Da, beți apa? Da. Da. Cineva apă, glumă, dar Dacă doriți apă, sigur că da. sunt sticle jos. Ajungem în acea perioadă, secolul XV, când în țările române era acel triumvirat de mare cinste pentru noi, pentru neamul nostru românesc. Mă refer la cei 3 voivozi, Iancu de Hunedoara, Vlad Țepeș și Ștefan cel Mare. Și vedem pe primul dintre ei, în tinerețea lui, cum șade Iancu în cea poiană, în popasui de hodină. Și inelul se învârtește în iarbă, fără vreo pricină. Însă razele sclipinde din asale pietre scumpe, ispitesc un corb din ramuri, cu el gușa să își umple. Pasărea, plesnind din ramuri, îl înhață îndat cu ciocul și cu pieptul cel umflatul, într-o creangă își luară locul. Speriat de întâmplare, Iancu nu-și pierdură firea și în arc puse săgeată, scriind corbului menirea. Iar în anii ce urmară, de-l suiră voievod, Iancu puse corbul în stemă și în Hrisov și în izvod. De-l purtară basarabii pe lor case luminate ca simbol de înțelepciune și virtute cu dreptate. Așa cum puii de corb au grijă de-a lor părinți, l-au purtat și brâncovenii ce urcară printre sfinți. Corbul cel lăsat de Domnul peste țara românească, Cantemir numi pe dânsul heraldică românească. Și rămânând aici la noi Muntenia, unde pe tronul de la Târgoviște domnea Vlad Țepeș, cel fără de care, așa cum spunea marele român Petre Țuțea, istoria noastră ar fi fost o pajiște cu miei. pentru că ajungeai să dormi cu punga de galben la cap și ți era frică să nu ți-o furi tu singur, de teama pedepsei cu țeapa care se aplica. Iar acestui mare voivod al nostru, mințile ascuțite ale românilor i-au dedicat câteva versuri pișcătoare, să spun așa, purtând semnătura lui Tudor Arghezi, care spune așa: pace în țară, pace în afară, hotarul liniștit cum n-a mai fost, iar câmpurile azi la adăpost, plugarii noi le fulgeră și ară. Pe la începutul dulce al primăverii, satul și aduce aminte de povești, iar frunza tremură pe crengi cerești. Apă dacă doriți. Și pasă-mite, vă dau? Da. Și pasă-mite în taină și boierii. De bună seamă, vodă gânditorul la curățirea lumii hotărât, îndeasă țeapa în oameni până în gât pentru a întâlni șezutul omușorul. Și nu întâlnești cruțări sau amânări de te arăți dreptății împotrivă. De altfel, creștin, cu țepile, colivă îți pregătește Vlad și lumânări. Cuvincios, cu bună rânduială, pentru cei mari, fie munteni sau turci, avea mai mari și osebite furci, ca treapta să nu dea loc la îndoială. Și iată sfatul țării adunat. Să mulțumească cerului Domnului de pace. Vlad șade în jilț, e gânditor și tace, cu sufletul în platoș împăcat. Și în timp ce prieteni și oșteni, curteni în zale, ciocnesc în jurul cupele de vin, în cinstea faptelor măriei sale,
el cugetă ce țepi li se cuvin. Și nu putem să părăsim, bineînțeles, secolul ăsta fără să mergem în Moldova lui Ștefan. Sfântul Voivod Ștefan cel Mare, cel care a dus atâtea bătălii, știm cu toții foarte bine, și atâtea victorii a avut împotriva turcilor, tătarilor, polonezilor, ungurilor și ce au mai fost, încât a determinat personalitățile bisericii apusene să-l numească atletul lui Hristos. Și credem că e adevărat dacă ținem cont și de bărbăția sufletească moștenită de la mama lui. Cea pe care o vedem împreună cu Nora, cum își aștepta fiul într-una din nopțile războiului. Și știm cu toții cum pe o stâncă neagră, într-un vechi castel, unde curge în vale un râu mititel, tânăra domniță plânge și suspină ca o garofiță. Dulce și suavă ca o garofiță. Căci la bătălie soțul ei iubit a plecat la oaste și n-a mai venit. Ochii albaștri ard în lăcrimele, cum lucesc în rouă două viorele. Buclele-i blonde cad pe albui sân, trandafiri și roze pe chipul-i se îngân. Însă doamna soacră lângă ea veghează și cu dulci cuvinte o îmbărbătează. Dom, dom, dom. Un orologiu sună noapte în jumătate. La castel în poartă, oare cine bate? Eu sunt bună mamă, fiul tău dorit. Eu și de la oaste mă întorc rănit. Soarta noastră fuse crudă de-astă dată. Mica mea oștire fuge sfărâmată. Dar deschideți poarta, turcii mă înconjor. Vântul suflă rece, rănile mă dor. Tânăra domniță la fereastră sare. Ce faci tu, copilă? Zice doamna mare. Și atunci la poartă a ieșit și în puterea nopții astfel a grăit. Cam așa ceva. Ce vrei tu, străine? Ștefan e departe. Brațul său prin taberi mii de morți împarte. Eu sunt a sa mumă, el e fiul meu. Deci tu acela nu sunt mumă eu. Însă dacă cerul, vrând să îngreuneze anii vieții mele și să mă întristeze, nobilul tău suflet astfel l-a schimbat, deci tu acela cu adevărat, apoi tu aici, fără biruință, nu poți ca să intri cu a mea dorință. Voință. Du-te la oștire, pentru țară mori și-ți va fi mormântul încununat cu flori. Ștefan se întoarse și din cor nu-i sună, oastea lui zdrobită de prin văi se adună, lupta iar începe, dușmanii zdrobiți cad ca niște spice de securi loviți. El este personajul care, după mărturia dramaturgului Barbu Ștefănescu de la Vrancea, înainte de a muri a spus: țineți minte cuvintele lui Ștefan, care v-au fost baci până la adânci bătrânețe, că Moldova n-a fost a strămoșilor mei, n-a fost a mea și nu e a voastră, ci a urmașilor voștri și a urmașilor urmașilor voștri în veacul vecilor. Și același fir roșu care străbate istoria noastră, același fir cântat spune: avem la Putna sfânt și viu cu Duhul, cel ce ortodoxiei a foscut, și astăzi de-l chemăm să înfrângă apusul, va răsturna 5 veacuri de pământ. Foarte mulți dintre creatorii noștri, literații noștri, au închinat versuri Marelui Ștefan, printre care și bardul de la Mircești, Vasile Alexandri și Mihai Eminescu, cel care împreună cu slavici au înființat la Putna una dintre multele ctitorii ale Marelui Voievod, lăsate nouă ca moștenire și ca mărturia credinței ortodoxe, vechimii credinței ortodoxe pe pământul nostru, a pus la cale acele manifestări artistice, culturale, sărbările de la Putna.
și care se păstrează până în ziua de astăzi. Și oamenii, mergând acolo, la Putna, au în minte, știind că sunt priviți de undeva de pe cerul înstelat al Moldovei, de marele voivod Ștefan cel Mare, au în minte versurile lui Eminescu și nu numai ale lui, și ale altui poet național recent, Adrian Păunescu, și fiecare le rostesc, fiecare le cântă, oamenii spun așa: luați-vă în brațe copii, ca pe strategice arme, haideți cu toții la Putna, unde Măria sa doarme. Carpații, arate seninele frunți și focuri pe orice culme de munți, să ardă tulpine întrege de brazi, căci astăzi ne vine eroul viteaz, ne vine Ștefan cel Mare. Doamne, a toată Moldova, nu te-am făcut de rușine, sufletul nostru te cheamă, are nevoie de tine. Cum oare o țară tu n-o să-l cunoști, când sună fanfara, chemarea de oști, când buciume sune pe văi și pe plai și o oaste întreagă-i călare pe cai, pe steaguri cu steme de bouri. Ridică-te, Ștefane, și vezi sfii, că vremea în lume e grea. Credință șnică patriei noastre, jurăm măria ta. Ridică-te, Ștefane, și vezi sfii, că vremea în lume e grea. Credință veșnică patriei noastre, jurăm măria ta. Mulțumesc frumos!